pentru cele patru cupluri ale noastre, să le acordăm câte o diplomă și o floare. Și începem cu familia Vlăduțu. Se acordă cu ocazia împlinirii a 50 de ani de căsătorie pentru răsplătirea fidelității și contribuției aduse dezvoltării comunității locale. Se acordă titlul de cuplu fidel al familiei Ioana și Dumitru Vlăduțu. Sănătate multă vă dorim și tot ce vă doriți dumneavoastră. Evenimentul de duminică a reprezentat o mare surpriză pentru vârstnicii prezenți. Aceștia s-au bucurat foarte mult și spun că așteaptă deja cu nerăbdare petrecerea de anul viitor. Este foarte bine că s-a împământenit acest obicei ca anual să sărbătorim ziua vârstnicilor. E foarte bine că reușim să ne mai vedem și le spuneam pe drum că să ne vedem mulți ani de acum încolo, că nu vedeți, asta e viața. Mi se pare binevenită, pentru că ne mai dezmorțim și noi bătrânii de acasă, plecăm dintr-un mediu, un alt mediu, e altceva când te întâlnești cu prieteni, cu colegi care ne întâlnim. E foarte bine. Vă bucurați că mai vorbiți cu cei pe care nu i-ați văzut de mult? Da, e foarte adevărat că pe mulți nu i-am întâlnit de mulți. Primarul comunei Stoina, Ioana Bușe, a avut mari emoții deoarece îi vede pe vârstnici ca și pe părinții ei, care au decedat în urmă cu 20 de ani. În primul rând să-i mulțumim lui Dumnezeu că ne-a ținut sănătoși să putem organiza și în acest an. Vreau să păstrez și un moment de reculegere pentru cei care nu mai sunt printre noi, că vreau să vă spun că am pierdut persoane importante de la noi din localitate și nu pot să spun decât Dumnezeu să-i hodinească și să aibă grijă de ei. Iar eu, împreună cu cei care astăzi sunt prezenți aici, vreau să fie o zi specială, o zi dedicată dumnealor. Mulțumesc Consiliului Local pentru că mi-a aprobat proiectul de hotărâre în ceea ce privește acest eveniment. Mulțumesc colegilor mei de la primărie, care vreau să vă spun că este a doua familie a mea, ne înțelegem perfect și au fost atenți și iată că astăzi cred că toate o să decurgă bine. Unul dintre fiii comunei, Nelu Șerban, cunoscutul realizator de emisiuni la Accent TV, a fost organizatorul evenimentului. Este un eveniment care personal m-a impresionat în momentul în care doamna primar Bușe mi-a adresat invitația de a lua parte la acest eveniment în calitate de organizator de această dată. Iată că telespectatorii noștri au posibilitatea să cunoască și altă față a celui ce îl primesc în fiecare zi de miercuri în casele dumnealor prin intermediul televiziunii Accent TV. Originea mea este din Stoina. M-am născut aici și n-am uitat niciodată să spun celor ce au avut posibilitatea să le împărtășesc din dragostea, din iubirea și din prețuirea mea despre omenie, că nu-i român precum olteanul, nici oltean precum gorjeanul. Astfel de acțiuni sunt binevenite pentru cei în vârstă, aceștia bucurându-se că își revăd foștii colegii de serviciu sau prietenii din copilărie pe care poate nu i-au mai văzut de 20 de ani.